nicăieri apa vâcelii, care nu cunoaște apă minerală naturală, curge din izvor, așa e cea mai bună din toată Europa, poliții chimice, dacă e că vă pun așa, să vă uitați, aici în jos, parcurge la Rișeca, nu iar așa, din curs din izvor, nu vă temeți că nu moare nimic de asta, că așa e, un curs de pământ, așa, numai trebuie agitată și de băut, așa e apă. Deci 900 prin baxul. Baxul acum, la moment, e 200 de lei. Livrarea 10 baxuri, numai și nu faci gratis. Mai departe, așa că apa văcele, beți, asasinat care au probleme cu constipație, digerite la organism. Încercați fieți, preparați vieți natural de apă. Sunt foarte multe. Citiți mai mult despre ea pe internet. Foarte multe soluții. Care se este Cezar Elizie, care are asta, un lagăr care șede pe apă, care consumă numai pe apă și nu consumă nici numai apă. Așa că uitați acolo și foarte mult. Internet asta găsiți foarte mult. Așa că vă doresc frumos la toți și sănătate.